Vom vizita astăzi clădirea Parlamentului provinciei Ontario. Se numește clădirea legislativă din Ontario. Clădirea Parlamentului la Ontario. Construcția are dimensiuni impresionante, pare a fi stil Moorish. Stilul Moorish este caracterizat prin prezența acestor arcuri la intrarea în clădiri și decorația extraordinar de intricată este specifică stilului maur sau mauritan. În imagini vedem geamuri jumătate îngropate în pământ și eventual placate, blocate spre exterior, ceea ce dovedește că inițial au fost construite la suprafața pământului. Există o teorie că în trecut a existat o conflagrație care este denumită mud flood, adică inundații cu noroi, produse printr-un fel de arme care au lichefiat pământul. Aceste conflagrații nu au fost înregistrate în cărțile de istorie, dar tot mai multă lume realizează că prin săpături făcute în orașele mari, multe dintre clădiri au întregi etaje subterane, inclusiv geamuri care ar fi trebuit să aibă vedere afară. Aici vedem o piatră de la intrarea în clădire, foarte frumos ornamentată, în stilul Moorish, alții spun romanesc târziu. Acest stil de ornamente este regăsit pe întreaga clădire. Aici observăm geamurile jumătate îngropate și piatra de la intrare în clădire în stil maur. Deci clădirea Parlamentului, wow! În regiunea Ontario.
Observați intrarea în film arcuită, intrarea principală din Parlament. La intrare, un grup de arboriști îngrijesc pomii, tăind crengile acestora. Aici avem o privire de ansamblu asupra clădirii Parlamentului. Clădirea este extrem de impresionantă, văzută în realitate. Curios este că poate fi vizitată în mod gratuit cu ghid în fiecare zi a săptămânii. Aici este afișul care spune că puteți să participați la un tur al clădirii gratuit cu ghid. Sistemul de iluminat de la intrarea în clădire, niște lămpi foarte frumoase care sunt similare cu cele din iluminatul stradal din New York. O altă lampă stradală din fața Parlamentului cu un singur braț. Observați frumusețea clădirii, frumusețea arhitecturii acestei clădiri. Arhitectura include camere cu pereți rotunjiți, integrați foarte frumos în stilul clădirii. După ce am trecut de detectorul de metale din bagaje și o verificare de tip aeroport, ajungem în sala de așteptare, unde lumea așteaptă ghidul care va explica ce se întâmplă în clădire. Tot în sala de așteptare există și o cofetărie unde se poate lua mâncare, unde se poate cumpăra mâncare. Fiecare am primit un bilet pe care scrie tur public și data în care am vizitat clădirea, care îl lipești pe bluză sau pe haine. Harta provinciei Ontario și marile lacuri din America de Nord. Orașul Toronto se află pe malul lacului Ontario. Ghidul explică în fața acestei hărți diferitele minerale care se exploatează în Ontario. Aici vedem panorama orașului Toronto, cel mai mare oraș din Ontario. Ontario are 16 milioane de locuitori la ora actuală. Este cea mai mare provincie din Canada. Așa arată la intrare holul
Parlamentului. Pe pereți sunt portretele pictate ale primilor miniștri. Deci Ontario are prim-ministru, premierilor din Ontario. Din holul central se văd pasarelele sau holurile în care se intră în camere la diferite etaje. Coloanele de la intrare au o sculptură de balauri stilizați la baza acestor coloane. Harta în 3D a părții de sud de la Ontario, care este situată la lacul Ontario, cu localitățile Peterborough, Port Hope, Quinte West, Belleville. Zona lacului Georgian Bay. Aici ne explica diferitele tipuri de extracții de materiale, cum ar fi argint, pietre prețioase, minereuri. Floarea provinciei Ontario este Trillium alb. Este interzis să rupeți această floare dacă o vedeți în păduri. Ontario are și o piatră care o reprezintă, se numește ametist, și o gâscă care se numește lum, de unde vine denumirea de la banii, moneda de $1 din Canada. De asemenea, are un steag. Așa arată o sală de conferință din interiorul acestei clădiri. Aceasta este o poză care era în hol. Scaune expuse pe hol. Aici este detaliu din acel scaun unde stătea reprezentantul reginei. De fapt, noi am vizitat holurile mai mult ale acestei clădiri, foarte frumoase. Aici suntem deja la etaj, unde sunt expuse pe pereți de asemenea tablourile unor foști parlamentari, dar în același timp și tablourile unor artiști din secolul XIX, începutul secolului 20. Deși clădirea a fost făcută cu peste 150 de ani în urmă, oficial a fost prevăzută cu sistem de iluminat electric. Inițial se spune că era gaz și electric, dar este interesant că sălile sunt foarte înalte, deci ei au trebuit să se gândească cumva la un sistem de iluminat. Este de asemenea posibil să fie avut acces la sistem de iluminat electric. Multe din aceste lămpi sunt lămpile inițiale, proiectate și instalate în clădire. Lămpile vechi au în partea de jos aceste sfere.
Cercetătorii ruși au cumpărat lămpi vechi, le-au demontat și au observat că în aceste sfere sunt aliaje pe bază de mercur, ceea ce dovedește existența unui sistem de iluminat care era bazat cumva pe mercur. Ghidul spunea că acestea sunt unele dintre lampadarele inițiale instalate în clădire. Deci nu foloseau lumânări. Clădirea oficial are peste 150 de ani, deci sistemul de iluminat are oficial peste 150 de ani, e posibil să aibă mai mult, pentru că în 1904 a fost un foc în centrul orașului Toronto, care a distrus o mare parte din clădirile din centrul orașului. E greu de reprezentat în imagini statice dimensiunile foarte mari ale acestei clădiri, inclusiv dimensiunile foarte mari ale acestui sistem de iluminat. Suntem aici, la etajul 2, și vedem intrarea în clădire. O intrare majestuoasă, dar holul este pe 4 nivele. Deci de la parter se vede până la etajul 4. Diferite portrete ale unor personalități care au străbătut coridoarele acestei clădiri. Aici suntem în sala Parlamentului, unde se țin dezbaterile, unde se creează noi legi pentru cetățenii din Ontario, adică se pun noi taxe. Aceste lampadare sunt imense, observăm partea sferică de la baza acestei lămpi, care se pare că are mercur în ea. Este o istorie a tavanului din această sală a Parlamentului. Se spune că după ce a fost renovat, a fost descoperit sub vopseaua albă a tavanului un desen foarte complicat, foarte frumos, care a fost pus în evidență. Observăm la aceste lămpi foarte vechi sfera din centrul acestui lampadar. Acest sistem are peste 150 de ani, poate și mai mult. Aici sunt scaunele în care publicul poate să participe, să asculte la dezbaterile din Parlamentul de la Ontario, provinciei Ontario. Este ca un fel de anfiteatru. Eu am vizitat într-o vineri și în acel timp un alt grup de turiști vizita simultan această clădire și pe ei a adus în locul în care vizitatorii pot să observe lucrările Parlamentului provinciei Ontario, dar parlamentarii nu erau acolo.
Acestea sunt detaliile tavanului despre care vorbeam, că au fost descoperite la una dintre renovările acestuia. Se pare că sub vopseaua aceea albă există mai multe urme de pictură care a fost inițial pe tavanul acestei clădiri. Acestea sunt desene cu frunze și plante în sistem Maur. Aici avem sculptură în lemn din sala Parlamentului. Din nou, sistemul de prindere a lămpii în tavan și tavanul parțial descoperit cu pictura inițială. Tot în tavan avem sistemul de ventilație sau încălzire. Scaunele parlamentarilor cu microfoane, birouri, toate sunt din lemn masiv. O privire de ansamblu. Sistemul administrativ în Canada are peste 3 milioane de angajați. Avem sistem parlament provincial, parlament la nivel de țară, de regiune, de oraș și pe toți îi plătim cu taxe, nu? Aici este o imagine de la intrarea în sală de ședințe. Și această clădire a luat foc, ca orice clădire care se respectă pe acest continent, și a fost refăcută, iar atunci când au refăcut au folosit marmură de Carrara din Italia și inițial era făcută tot din piatră și totuși a ars. Arhitectura nouă este similară cu cea inițială, numai că totul este în marmură albă. Și asta numai o parte din clădire a fost refăcută, o parte a rămas cu structura inițială. Deasupra holului interior este un vitraliu care lasă lumina să pătrundă și astfel clădirea este iluminată natural prin acest vitraliu. Mă refer la holul principal. Vitraliul are reprezentarea steagului provinciei Ontario. Continuăm să observăm colecția de lămpi și de mozaic de pe podeaua clădirii Parlamentului provinciei Ontario. Ne plimbăm pe holurile din marmură a Parlamentului și acum vom vedea o colecție de tablouri pe care Parlamentul a sponsorat-o.
în sensul că s-a oferit o sumă de bani pictorilor care au participat la un concurs și cei ce au câștigat premii, tablourile le-au fost cumpărate și expuse pe holurile Parlamentului. Imaginile reflectă peisaje din provincia Ontario la momentul în care aceștia le-au pictat. Și acum coborâm din nou la parter. Observăm arhitectura grandioasă a acestei clădiri. Ni se povestește despre acest sceptru care atunci când Parlamentul este în sesiune se pune pe o masă și asta reprezintă că Parlamentul este sub controlul reginei Angliei. Și am ajuns de nou la intrare, unde vedem sculpturi stilizate a unor balauri la baza coloanelor de intrare din acest palat al Parlamentului. Observați capetele a doi balauri. Aceasta este intrarea principală și holurile laterale. Tot pe hol avem o mică expoziție care povestește despre istoria Canadei și a regiunii Ontario. Explică noțiunea de ombudsman, care este o persoană neutră care protejează dreptul cetățenilor din Ontario. Și aceștia au fost persoanele care au avut acea funcție. Aceasta a fost prezentarea de astăzi. Mulțumesc pentru atenție!